tinerețe, haine noi, bine am petrecut cu voi, dar v-am purtat și v-am rupt și mai mult nu v-am avut. Bravo! Bătrânețe, haine grele, ce să fac să scăp de ele? Eu mă duc, ele mă ajung, eu mă plec, ele mă întrec. Bravo, bunica! Bravo! Bravo! Mai ai ceva, mai ai. Nici nu-mi pasă, nici gândesc cum să rupe, cum cripesc. Bravo, bunica, bravo, bunica! Mai ai. Bătrânețe, haine grele, ce să fac să scăp de ele? Eu mă duc, ele mă ajung, eu mă plec, ele mă întrec. Am înțeles de la nepoți, de la toți, că trebuie să ne întâlnim neapărat la 110 ani. Peste 10 ani, nu? Poftim? Peste 10 ani. Ne întâlnim tot aici. Nu se știe, e prea mult. Nu se știe. Prea mult. Pentru dumneavoastră. 10 ani, dar în jumătate, 5 ani. E destul. Economii de piață! 5 ani. 5 ani nu e destul?